Salutare, dragi prieteni! Astăzi este sâmbătă, 6 iulie 2024 și am deosebită bucurie să vă ofer un video cu totul și cu totul special, un interviu cu Sorin Zanfir, prietenul meu și proprietarul Barcelona Loft, celebra crescătorie a unui fost mare celebră columbofil, Raymond Hermes, pe care Sorin a cumpărat-o și a organizat aici un sistem în care 16 echipe de români își aduc porumbeii și se pregătesc să câștige marea cursă internațională de la Barcelona. Salut, Sorin! Salut, Marius! Salut! Zi-mi, te rog un pic, bine te-am regăsit. Zi-mi, te rog un pic, nu doar mie, ci celor care se uită la noi, cum ți-a venit ideea acestui proiect? Păi, ideea mi-a venit în timp ce eram aici în localitatea Althornbach. Eram la familia Kip, așteptam porumbeii de la un concurs internațional. Nu era etapa de Barcelona, cred că era etapa de Marseille internațional. Și dacă ți amintești, am fost atunci împreună cu tine și cu Florin Biran. Am așteptat porumbei împreună la familia Kip. După care, Kip fiind aici la 300 de metri de această crescătorie, la plecare, țin minte că m-ai întrebat ce mai este cu crescătoria lui Hermes. Ți-am spus că este goală, nefolosită și am avut o discuție în care am zis ce ar fi să aducem aici niște porumbei din România și să îi pregătim să-i concurăm la etapa de Barcelona internațional, care pentru mine și pentru alți români la vremea respectivă era doar un vis, ceva Și un vis, greu, și greu o vizie de mult realizat. spus. Și un vizie mult spus. Mult spus și vis, da. Adică etapa la care priveam toți și ne uitam pe internet cum vin porumbei și era cursa curselor. Și atunci, de la discuția asta pe care am avut-o la momentul ăla, eu unul n-am mai avut liniște și Ai descoperit misiunea. da. Am început să port discuția cu cei doi fii ai lui Hermes despre crescătorie, am vrut să o închiriez. Varianta cu închiriatul a picat și au vrut doar să vândă crescătoria. Mi-am asumat riscul, am cumpărat-o și am oferit posibilitatea crescătorilor români să trimită aici pui, să fie pregătiți, concurați și să-i ducem ușor spre etapa de Barcelona. Câți crescători pot să participe? Cum se desfășoară sistemul? Dacă ne poți să... Sistemul se desfășoară în felul următor. Pot participa 16 crescători sau 16 echipe, 16 tandemuri, să zicem 16 locuri ar fi aici, pe 2 ceasuri M3 benzin, pe care pot concura 8 crescători individual. Nu este un columbodrom, se confundă cu columbodromul, dar nu are nimic de a face cu sistemul de columbodrom, doar simplu fapt că porumbeii sunt ținuți la comun și concurați, dar concurează 8 echipe pe un ceas, 8 echipe pe alt ceas, da. Uite că și mai sosit unul de la... Acum, hai! De la Barcelona, în timp ce luăm acest interviu, se Știle. desfășoară... Da? Da. Oh, Pe super. știle, da. Și da, Ne chiar în acest moment ne întoarcem la desfășoară cursa. Da, deci 16 locuri, 16 echipe sau crescători individual, fiecare cum își gestionează locurile. Pot aduce 50 de pui pe fiecare loc pe ceas. Și ceea ce este, să zic, inedit la sistemul ăsta de concurare este că fiecare crescător apare cu numele lui în clasament individual, fiecare concurează practic pe numele lui. Pe numele lui. Nu este
ceva la Crescătoria combo. Barcelona apare în clasament, fiecare apare cu Pe numele numele lui. Da. Cum zburăm pui aici? Că sunt și eu implicat Da. cu porumbei. Cum zburăm pui? Cum zburăm porumbei la un an până la ajunge la Barcelona? Puii sunt concurați cu clubul de maraton IG Weitstrecke, un club format axat doar pe etape de fond și de maraton, diferit față de sistemul german care joacă viteză de mifond, programul german pe care îl cunoașteți, cu o etapă de fond în an de 5-600 aia maximă. Aici jucăm în clubul de maraton, sunt concurați ca pui undeva până la 250 de kilometri împreună cu clubul. Porumbeii nu vin toți pe crescătorie, se împart, se selectează, așa, și de la vârsta de un an participă la 3 fonduri și un maraton, și anume participă la o etapă de aproximativ 500 de kilometri, un 550, un 600, a mai venit unul de la Barcelona între timp, 600, după care joacă etapa de Bordeaux, aproape 800 de kilometri. Asta e programul pentru porumbei de un an. Iar la 2 ani? Iar la 2 ani, anul ăsta am ajuns prima dată cu porumbei de 2 ani să concurăm. Joacă 500 de kilometri, 600 de kilometri. Anul ăsta au jucat 3 etape, 2 etape de Virzon, să zicem 450, s-a modificat un pic programul din cauza vremii capricioase, ploioase. Am jucat 2 etape de Virzon de 450, după care am jucat Limoges 600 și a urmat cursa de Barcelona. Barcelona. Da. Frumos. Care sunt provocările? Sănătatea, numărul mare? Ai Provocările de aici? Tu ești un crescător priceput, da. Numărul mare nu ar fi provocarea principală. Da, să-i păstrezi sănătoși, în primul rând, să pregătești atâția porumbei pe concurs e foarte greu. Mulți spun că angajăm mulți porumbei și din mulți porumbei sare ceva în față și da, teoriile astea eu nu cred că au susținere, pentru că e mult mai greu să pregătești un lot de 3 de 400 de 500 de porumbei decât un lot de 50 de porumbei acasă, ca să-i poți trimite cu șanse, ca să vină sau să câștige etapa. Asta ar fi marea provocare. Și la pui, da, păstrarea stării de sănătate. Da. Și acum, așa cum ați auzit, suntem în mijlocul desfășurării concursului de Barcelona. Da. Am venit special aici ca să așteptăm porumbei de la Barcelona, să trăim pe viu experiența Barcelona Internațional, care este o adevărată experiență, pot să vă confirm. Da, este. Și suntem în a doua zi, porumbei au fost lansați ieri, au fost doar câțiva porumbei sosiți ieri. Mulți porumbei intrați pe zona Belgia-Olanda, Germania puțin, să zic așa, defavorizată de condiții meteo sau cine știe de ce. Dar astăzi sosiri frumoase, da, inclusiv în Barcelona, și sosiri frumoase în Germania pentru o etapă, atenție, dificilă. Extrem de dificilă, da. Sosiri frumoase față de alte Barcelona, în sensul că și aici vine un porumbel la 10-15 minute, au început să intre porumbei acum la ora asta. Sorin, prima experiență pe viu a ta, ca și crescător, că noi am venit ca și vizitatori. Da. Ne-am pus la fripturi, ne-am luat câte o bere și am așteptat porumbei, dar tu ai trăit tot procesul, de la pregătire, embarcare și concursul. Cum e experiența Barcelona? Ce să zic, este un sentiment greu de descris, unic, să ajungi să participi la cursa curselor. Cel mai important concurs în ochii mei al columbofiliei mondiale, clar. Ține ochii ațintiți din toată lumea concursul de Barcelona. A fost un parcurs destul de greu, am avut etape grele, a trebuit să acționăm repede, să pregătim porumbei, să recuperăm repede, Eu consider că fiecare porumbel pe care l-am îmbarcat la Barcelona
teoretic avea șanse să vină. În ceea ce privește starea de sănătate, pregătirea, hrănirea, cum au decurs etapele de anul ăsta, aveau Toate șansele. toate șansele să vină. Acum, ce vine de aici, oricum nu mă așteptam să fie un concurs atât de greu. Este într-adevăr un concurs greu, dificil, de dificultate. Vreau să spun, nu kilometri. Un concurs care nu te întâlnești în fiecare zi. Da. Nu prea avem în România. Nu avem ceva de nivelul ăsta, că Un până la grad urmă foarte se zboară ridicat din de vestul dificultate, Belgiei, da. vestul, nordul Olandei până aici. Da. Sunt 500 de kilometri. Porumbei sunt dincolo de munți. Barcelona e dincolo de munți, vă recomand să vă uitați pe hartă. Porumbei pe câțiva zeci de kilometri să treacă da un lanț muntos care are în Pirinei, exact 3000 de metri înălțime. Masivul central din Franța îl au de străbătut. Un traseu dificil, Da. foarte multe condiții meteo care se schimbă pe parcurs și totuși eu zic că noi anul ăsta am prins o Barcelona bună. Uitându-mă pe ultimele 10 ediții, Da. a fost mult mai complicat și o Barcelona incredibilă câștigată, locurile 1, 2, 3 internațional din Olanda, 1250 de kilometri aproape, ceva. Da. M-am trezit dimineața și am văzut, era ceva incredibil. Da. Sorin, în încheierea interviului nostru, aș vrea totuși să ne prezinți primul porumbel sosit pe Da. Barcelona Loft. Vi-l prezint imediat. Vreau să vă prezint primul porumbel sosit de la Barcelona. Porumbelul are seria 9715, un mascul de 2022. Aparține echipei Lionte Team Bucovina, și anume crescătorului Lionte Lucian de la Suceava. Da. Un porumbel foarte frumos. Da, foarte frumos. Același porumbel anul trecut la etapa de Bordeaux a sosit tot primul la noi pe crescătorie, a luat locul 2, Național Bordeaux. Și anul ăsta sosește primul de la Barcelona. Da, un porumbel deosebit, reușește locul 85 Național Germania la Barcelona. Cursa curselor, cursă extrem de dificilă, dar aș vrea să subliniez un lucru. Când analizăm rezultatele porumbeilor din primul an de Barcelona, să uităm că acești porumbei au 2 ani. 2 ani, da. N-au mai participat la niciun internațional până acum, Prima participare. ceea ce le creează un, să zic așa, mic dezavantaj în relația cu competitorii, pentru că E o cursă care necesită foarte multă experiență. Exact, mă gândeam da. cum să-mi așez cuvintele și sunt convins că porumbeii aceștia, dacă vor rămâne aici, dar eu dacă aș fi în locul lui Lucian, un porumbel sosit de la Barcelona, 100 de ani aniversar și cu 2 Bordeaux, l-aș lua acasă, doar să-l am acasă. Porumbeii sosiți de aici care vor rămâne mai departe au acumulat deja o importantă experiență la această cursă. Felicitări pentru pregătire, Sorin. Mulțumesc. Felicitări pentru că ne-ai oferit șansa să trăim acest vis și ai microfonul. Da, aș vrea doar să amintesc că anul acesta, la prima etapă de fond de Vierzon, am ocupat locul 3 pe clasament, a doua etapă de Vierzon, noi aici am ocupat locurile 1, 2 și 3, iar la ultima etapă pentru tineret, la Bordeaux, la 780 de kilometri, Bordeaux Național, am luat locurile 1 și 2. Același Lucian Lionte a luat locul 1, Național Bordeaux. Frumos, au venit 2 porumbei odată și Stroie George de la Olt a luat locul 2. Tot în campionatul clubului de maraton avem locurile 1, 3, 5, 9, 10 as femele. Frumos. Asul se face cu 3 fonduri și un maraton, deci din 4 etape. Da. Felicitări! Acum, Mulțumesc. dacă tot ai amintit asta, să nu uităm că și la un an de zile anul trecut s-a câștigat Vierzonul internațional de aici și doi Anul s-a luat trecut, locul în 2. primul an de Bordeaux cu acest participare, am porumbel. câștigat locul 1 Vierzon. Da, deci am intrat în forță. Da, și locul 2 Bordeaux. Anul ăsta am jucat, să zic, cred eu, mai bine decât anul trecut. Sigur. Și ca procente de clasări, și etape câștigate, și campionatul de as.
Și acum trăim împreună Barcelona, emoțiile visul sosirilor Barcelona. de la Barcelona, da. Dragilor, aștept opiniile voastre în comentarii despre Barcelona Love, despre acest proiect, sugestii și sfaturi pentru Sorin pentru a îmbunătăți sistemul și mai mult. Și dacă încă nu v-ați abonat, vă invit să o faceți, pentru că vă aduce mereu videouri frumoase și de calitate din locuri și crescătorii inedite și deosebite. Multe salutări de aici, de la Altrombach, și Salutări, băieți. tot binele din lume.